Această rubrică este prezentată de Sanador. Atunci când diagnosticăm pacienți cu boală coronariană, mulți dintre ei se plâng de durere în piept, de așa numită angină pectorală, dar din ce în ce mai frecvent, în special la pacienții diabetici, boala coronariană este silențioasă, este asimptomatică și induce în eroare pacientul sau familiile acestora. Astfel, sfatul nostru este că atunci când avem în familie pacienți cu factori de risc, pacienți diabetici, supraponderali sau chiar obezi, pacienți cu hipertensiune, pacienți fumători, trebuie realizată o coronarografie sau măcar un computer tomograf pentru arterele coronare. Identificarea la timp acestor leziuni coronariene colaborate cu ecografie cardiacă realizată de un medic cardiolog va salva cu siguranță foarte multe vieți. În Spitalul Clinic Sanador avem acest centru de boli cardiovasculare cu specialități integrate în care pacienții pot beneficia fie de un tratament endovascular, de un tratament de cardiologie intervențională de ultimă generație, iar atunci când aceste leziuni coronariene nu pot fi tratate endovascular, împreună cu echipa de cardiologie și echipa de anestezie terapie intensivă, se pune indicația de intervenție de bypass. Este foarte important de știut că această intervenție de bypass, cel mai frecvent se realizează triplu bypass aortocoronariană, atunci când indicația este bine pusă, are o rată de succes de peste 99%, pacienții au o evoluție rapidă în postoperator, cu ospitalizare medie de 6 sau 7 zile, apoi pacienții vor fi integrați încă o săptămână într-un program de recuperare cardiovasculară și vor merge la domiciliu. De la început este bine că această revascularizare, aceste bypass-uri să fie realizate cu cele două artere mamare, cele două artere toracice interne care se găsesc la fiecare pacient în interiorul cutiei toracice. Sunt cele mai bune grafturi, sunt cele mai bune grefoane care pot fi folosite la operația de bypass, de aceea le folosim de rutină la peste 90% din pacienții noștri. Adițional, se mai folosește un graft venos pentru al treilea bypass, cel mai puțin important. Practic, o operație de triplu bypass sau de quadruplu bypass, atunci când indicația este pusă la timp, va fi realizată doar o dată în viață și nu mai necesită o reintervenție. Această rubrică v-a fost prezentată de Sanador.